Aici la Ștefan Vodă au fost abordate foarte multe subiecte, dar cele mai frecvente, cele mai multe au fost din partea pensionarilor. Au cu ce plăti facturile, mai ales acum că vine iarna, la gaz, apă, lumină și multe altele. De aceea am discutat astăzi și acea inițiativă a noastră, care este în programul electoral, inițiativă care a fost elaborată în comun cu membrii Partidului Politic Șor, cu echipa de specialiști, de profesioniști, unde venim cu o viziune foarte clară în acest domeniu și anume către anul 2024, acoperirea până la 50% din aceste sume, adică indexație din partea statului la cheltuielile pentru acoperirea cheltuielilor pentru lumină, gaz, apă, ceea ce practic astăzi este foarte costisitoare.